Levorcinină, un aminocid natural, forma activă este forma L, ca și restul aminocidilor, dar are o importanță deosebită, special dacă vorbim de suplimentele alimentare și terapia adjuvantă în diferite situații. Pentru prima dată a fost izolat în 1895 și este un aminocid condiționat esențial, adică el devine esențial când nu are ce sintetiza în principiu și noi îl putem numi ca esențial la grupele de pacienți din care fac parte nou-născuți, copii cu diferite patologii, în persoane care sunt supuse unor infecții, cât mai grave infecție, cât mai mare necesitatea, persoanele cu traumatisme și persoanele care se află deja în sepsis. Necesară e sinteza ureii, dar sinteza ureii pentru noi asta este un lucru bun, fiindcă asta este calea de detoxifiere a amoniacului și respectiv noi combatem efectele nocive ale amoniacului. În sinteza creatininii, pirimidinilor, oxidului nitric și respectiv proteinilor ca și restul aminocidilor. În imagine este de fapt ilustrat aceste efecte ale arginine. Se găsește în carne, pește, lactate, în cantități mai mari și parțial și în greu și cereale, dar sigur că în cantități mai mici. Aici avem ciclul ornitinic, în care am spus că participă arginina și respectiv duce la captarea amoniacului din organism și detoxifierea acestea. Se absorbe la nivel de jejun și ileon, 60% practic se metabolizează la nivel local, adică la nivel de intestin, iar 40% ajunge în torent sanguin și se va utiliza cu alte scopuri. Supradozajul poate fi și așa ceva, rar, cantități mari, și asta atunci când sunt mai mulți aminoacizi bazici, duce la diaree, grețări, operație, la grețări, slăbiciuni musculare, piele aspră și așa mai departe, dar asta de fapt se întâmplă foarte rar. Sinteza, de nou, are loc prioritar în rinichi, în tubii contors proximal, unde participă metabolismul amoniacului, respectiv la persoanele cu insuficiență renală, iarăși, este un aminocid, adică o insuficiență renală severă, depășită, este un aminocid esențial și joacă un rol major în sistemul imun, endocrin și vascular și acolo de zice. Acțiunea endocrină a L-argininei, una destul de importantă și diversă și specific comparativ cu alți aminocizi. Deci, L-arginina acționează ca secretarul pentru hormonul de creștere, prolactină, ACTH și insulină. Asupra hormonului de creștere. Crește răspunsul la gonada liberine. De fapt, nu crește cantitatea de liberine, dar crește răspunsul la ele și prin asta crește concentrația de somatotrop. Și iarăși, în studii s-a observat că dozele mici de suplimentare cu arginină și dozele mari, practic nu au diferențiat efectul lui asupra secreției de hormon de creștere. De asemenea, dozele per os sunt mai bine venite la persoanele care tolerează decât dozele intravenoase. Chiar dacă biodisponibilitatea are a fi de practic 40% din cauza că se utilizează în mare parte și la nivel de intestin, timpul de îngemățări este mai îndelungat și respectiv efectul se menține pe mai mult timp, comparativ cu administrarea intravenoasă. Administrarea intravenoasă are efect doz dependent, în principiu cât mai mare doză, cu atât mai mare efect, inhibă secreția de somatostatină, ceea ce nu s-a observat la alți, adică fiindcă inițial s-a presupus, probabil prin sinteza de NO. Dar la administrarea de alți donori de NO, în special anorganici, această creștere nu a avut. Și nu crește concentrația de hormonă, creștere timpul. Creșterea de hormonul creștere este sex-dependentă, la femei creșterea este mai mare, dar nu este dependentă de vârstă. Atât la persoane tinere, cât și la cei mai vârsti, creșterea practic sunt similare.
Restabilește răspunsul la somatozibilin, cer scuze, la vârstnici. Eficiența maximă este la administrare combinată pe rost și intravenos, deoarece la aceste persoane natural această reacție scade. Acesta o poate restabili. Și ține de secreție de prolactină, crește secreția de prolactină, dar mai puțin decât secretogogii clasici care se utilizează. Mecanismul totuși rămâne a fi necunoscut la ora actuală. Secreția de CTH, aici tot este interesant că arginina nu crește secreția de CTH și cortizol comparativ cu alți unii aminoacizi și acest grași liberi. Și ține de secreție de insulină, este un secretogog efectiv pentru insulină. Există sisteme speciale de transport al argininei în celulele beta-pancreatice, care duce la depolarizare și exocitoză de insulină, care este de asemenea calciu mediată. Efectele cardiovasculare. Deci, până acum au fost endocrinici, sisteme cardiovasculare. În cardiovasculare, totuși, de bază se pune ipoteza sintezei de NO, fiindcă arginina este un donor clasic de NO. Oxidul nitric este un vasodilatator și inhibitor al agregării și adeziunii plachetare, respectiv, pe lângă controlul hemodinamic, duce și la controlul reologiei sânge. Sinteza de NO este dependentă de concentrația argininii și prezența coenzimelor. Este vorba de vitaminele B2, biotină și NADPH. Ce mai avem noi? Insuficiența de NO este asociată cu diabet zaharat, ateroscleroză și hipertensiune arterială. Metilarginina, care se formează în cursul metilării natural în organismul uman, este inhibă NO sintază și respectiv la persoanele care au concentrații mai mari de metilarginină, suplinirea cu arginină este mai eficientă decât celelalte persoane. Efectele sanogene sunt mai vizibile la fumător decât la nefumător. Asta nu înseamnă că noi trebuie să fumăm că efectele sunt mai bune la fumător. Pur și simplu, ei deja sunt într-o situație mai defavorizată decât restul populației care nu fumează. Activitatea în sintază scade dependent de vârstă, respectiv cât vârsta este mai înaintată, cât și concentrația de NO o să fie mai scăzută și efecte cardiovasculare rezultă din aceasta. Ce ține de acțiunile argininei asupra sistemului imun, arginina s-a demonstrat a fi un bun modulator imun, este implicată în modularea activității macrofagelor și limfocitilor, este implicată în sinteza speciilor reactive de azot, care am spus că sunt foarte importante la nivelul lizozomal pentru acțiunea aceeași bactericid. Macrofagele activate utilizează activ arginina, adică s-a demonstrat că, sau mai bine spus, s-a observat că atunci când macrofagele sunt în fază activă, participă într-un proces de inflamație, spunem, consumă cantități mult mai mari de arginină decât atunci când ele sunt în stare de pauză. Proliferarea limfocitoare este defectuoasă în lipsa argininii și viceversa, adică, dar asta în vitro demonstrat, când sunt cantități mai mari de arginină, proliferarea este mai bună. Și crește raportul de filter pe citotoxic, care la administrarea de suplimente de arginină, care este un moment util atunci când vorbim de patologie autoimună, răspuns imun și nivelul corect al răspunsului imun și inflamator. Efect imunostimulant. Este eficientă în scăderea efectelor imunosupresive ale chimioterapiei. De asemenea, se poate utiliza în pregătirea preoperatorie. Eu țin minte, când am fost în Poznan, acolo șef catedrei care era chirurgie, teza a scris pe suplimente alimentare, conduita perioperatoriu al pacienților. Și atât el sugera ca măcar în lună de zile, 3-5 grame pe rost, dacă pacientul nu este patologie acută, care trebuie operată, să fie pregătit cu arginină datorită efectului imunostimulator și respectiv viteza de regenerare a pacientului este un mult mai bun și rezultate mult mai bune.
Deci sunt scheme diferite, iată, aici sunt date două în principiu, pentru când este nevoie în timp scurt 30 de grame pe zi timp de zile sau 5 grame pe zi timp de 1-3 luni până la intervenție pentru creșterea succesului perioperator. Doze mari de arginină administrate în mod cronic pot favora oncogeneza prin sinteza poliaminelor. Adică, toate că este foarte bun, dar aminacizii am spus că se absorb, au un nivel limitat de absorpție. Sunt niște proteine transportatoare care participă la transportul lor. Când ele sunt suprasaturate, nu se mai absorbe și respectiv aminacizii care rămân se duc în intestinul gros, sub acțiunea microflorei putrefante, se formează diferite poliamine, aceleași putrescin, cadaverin, care am spus, și ele, pe lângă toate efectele toxice, sunt creșterea nivelului lor este asociat și cu creșterea incidenței de cancer colorectal. Suplimentele cu arginină. Dozele până la 9 grame pe zi nu au efecte adverse în general, da? Dacă sunt mai multe, deja nu că nu ar avea sens, dar ar avea chiar efecte adverse, pentru că ele simplu nu se absorb dacă le administrăm pe cale enterală. Și chiar dacă le administrăm parenteral, iarăși, o bună parte vor merge în cataboliți, pentru că nu se reușește a utiliza. Dozele mai mari duc dispepsii, scade absorpția altor aminoacizi bazici, în special periculos fond de patologii gastrointestinale. Util pentru creșterea hormonului de creștere, respectiv a performanțelor fizice și scăderea acumulării de lactat. Scăderea acumulării de lactat, noi mai nimic, dacă vorbim de sport, ca creșterea rezervei de oxigen. Efectele sunt minime la sportivii de performanță, adică persoanele care deja au un nivel foarte înalt de performanță fizică-atletică, efectele de administrare de arginină vor fi minime. Și dacă persoana este la un început de cal, atunci efectele vor fi maxime. Probabil din cauza regimului și experimentelor și altor momente care deja sunt utilizate de acești sportivi, dar și turațiile la care lucrează organismul. Arginina plus exerciții fizice scade secreția de hormon de creștere cu 50% comparativ cu exerciții fără arginină. Este utilă în stări critici, tratamentul ulcerelor de cubit, terapie adjuvantă, astfel de PLC și mai departe. Tratament este util și sunt date care spun că ajută în tratamentul oligoamniosului, creșterea volumului de lichid amniotic, util în prevenția și ameliorarea retardului de dezvoltare intrauterină și util în management și profilaxia hipertensiunii arteriale indusului sarcină, preeclampsie și diabetului zacarat, iar sunt studii care arată cu utilizarea acesteia, probabil iarăși prin mecanismul de donor DNO, ar prelungi perioada sarcinii și respectiv crește rezultatul perinatale.